grecii luptau să devină independenți de turci. Deci nu exista ideea că ei se opun armonilor sau bulgarilor sau sârbilor. Ei doreau să-și recapete patria. Să nu uităm că armonii au luptat acolo și au fost... Ei au creat statul ăla, asta nu știm. Dar pe de altă parte, aveau o neființă tocmai față de limba asta. Era limba virtuală a papistașilor, așa spuneau ei. Limba dracului, chiar așa predica Sfântul Cosma Etolianu. Și atunci trebuia rasă de pe fața pământului. Și așa era sunt 40 de comune din Zador. Comune, un fel de a spune, că de fapt comunele la români sunt un fel de pulguri. Eu regret că noi știm atât de puține despre voi. Adică zic de cei de vârsta mea, de amicii mei, avem o indiferență sau o nepăsare. Și poate e bun punctul ăla la care ne-am oprit, pentru că în vremea aceea ce se întâmpla în cultura grecească? În cultura grecească erau două tendințe. Era o tendință, așa zis, atecizantă, care avea și un fanatic, care se chema Neofituca, care a fost șeful Academiei Domnești din București, care era român născut în Zador la Dumnezeu, care a învățat cu dascăle armâni la Metrovol, la Iarina și așa mai departe, în centru regulat românești. La Iarina, spre exemplu, erau două colegi, unul condus de Maruții, unul de Balamus, care au o rivalitate, dar amândoi erau armești. Ăsta era un fanatic atecizant și militar pentru Elina Veche, de fapt era și un mare savant din perspectiva asta. De vremea aia, inclusiv occidentali spuneau Duca Dixit, dacă Duca și-a spus cu părerea cu privire la o chestie care ține de lucrul ăsta, atunci așa este. A scris peste 70 de titluri, dar el milita pentru asta. Alții armeni, cum era, spre exemplu, sunt cunoscuți și în cultura românească, Ioanis Vilara, cum era Daniel Filipide, care scrie istoria României, unde folosește prima oară numele de România, care o scrie în grecește, că era născut în Amer, dar bineînțeles că grecii au schimbat. Filipide este grec sau tot? Nu, a scris în comuna Amer. Și a scris chiar biografia Neocheritic, biografia modernă în grecește, și acolo îl punea la romani niște armeni, cum nu mai comentăm cu toate așezările din Pin. Era născut în Ameru. Eu inițial am crezut că e vorba de Ameru de lângă metrul din Pin, dar era de fapt vorba de cartelul aristocratic armez din Volos. Volos, care este un oraș la Marea Egee. Că tot vorbeam de ce caută armenii, ce treabă au cu Marea. Au fost peste tot. Că de fapt erau vasi majoritari în spațiul acela. La Macedonia, al Besariei. Să nu ne pierdem. Vreau să explic contextul cultural și ce au pățit armenii săraci atunci. Deci unii militau pentru Elina Veche, unii pentru Dimotichii sau Dimotica, cum pronunță alții, adică pentru limba populară, cum era Filipide, cum era vărul lui Constanta, care era născut în comuna Cireșu, în Armești, dar bineînțeles, am toate dicționarele grecești, o să pentru Amer apare Milies, pentru Cireșu apare nu știu ce, și așa mai departe. Geografia aceea a scris-o chiar împreună. Și erau și mulți alți învățați și a fost o polemică cruntă între ei, pentru ce varianta culturii grecești să opteze, în condițiile în care combatanții erau exclusiv armâni și grecii săraci nu existau. De ce nu existau în polemica asta? Pentru că armenii, fiind foarte puternici, având celebrele capitanate, de fapt erau singurii din Balcani care aveau o autonomie foarte puternică, plăteau un tribut simbolic sultanii valide sultanului, aveau propria poliție, propria armată și așa mai departe, în condiții în care nu era respectată politica capitulaților, cum se chema, din armatori deveneau clefți, adică haiduci. După ce se restabilea ordinea, pentru că turcii renunțau la ce vreau să facă, atunci deveneau din nou armatori și erau chiar în slujba lor și țineau ordinea în tot spațiul ăla. Dar, pentru că grecii săracii nu aveau nici școli primare și că erau într-o stare total de servitude, când erau școșteri și toți călătorii occidentali relevă chestia asta, și greci, și germani, și francezi, cedru, publici și așa mai departe. Spuneau chiar așa, după ce ești dintr-un sat mizer grecesc sau bulgăresc și intri într-un sat armesc, e de-a dreptul reconfortant. Nu mai spun că îl găseau în casele acelea, pentru că erau oameni umblați prin lume. Practic aveau campanii comerciale în toată Mediterana și în Austro-Ungaria de mai târziu. Găseau ediții de clasici în greacă, în latină, cărți italiene, toți vorbeau. Pe la 1700 și ceva se scriau gramatici italiene, spre exemplu, prin Epir. E de necrezut, dar este adevărat. Și vorbeau toate limbile care le ieșeau în cală. Tocmai pentru că aveau posibilitatea asta și puterea asta, atunci cultura era la ei. Și era la Coja, la Castoria, la Larisa, la Moscopole, care deja
înainte de distrugere, la 1770, aveau o nouă academie. Deci a avut o nouă academie de științe cu o singură tipografie din Imperiul Otoman și așa mai departe. După povestea asta și după imigrația puternică pe care au avut în tot spațiul mediteranean, dar și în spațiul Europei Centrale, și mai ales după ce s-au întâlnit cu Italia, și era bine să se întâlnească cu Italia, pentru că toate școlile unde le făceau? Le făceau la Padova și la Bologna, în primul rând. Dar nu numai. Le făceau și în Anglia, și în Olanda, studiau teologia, matematicile, fizica, scriau metafizici, retorici. Mulți dintre ei au ajuns la Academie de Domnului din România, din București sau din Iași, și cărțile lor au fost traduse după aceea de români. E o poveste care s-ar putea face la un moment dat și foarte interesantă pentru cultura românească. Dar când au ajuns în diaspora, s-au întâlnit mai ales cu Italia, ce s-a trezit în ei? S-a trezit în ei conștiința romanică, au recunoscut imediat că limba lor este o limbă latină, de altfel știau, dar le sărea cu noi, și au început să militeze și pe ideea romanică. Și atunci a apărut o a treia partidă. Paradoxul este că, deși s-au scris cărți și în Balcani înainte, în 1770, spre exemplu, la Moscopolă, Teodor Anastase Cavalioti, care avea alte scopuri, mai degrabă de integrare a românii în cultura grecească, a scris o carte care se chema Protochiria, prima învățătură, și pe 3 coloane a pus 3 limbi: armâna, albaneza și greaca, și spunea Matilda, despre care vorbeam adineauri, care a legitimat armâna în context balcanic și european. În alta armână a Moscopole, la 1794, Daniel Adani face Moscopoleanu, scrie o carte care e mult mai importantă din perspectiva limbii, în 4 limbi, și a fost reeditată de foarte multe ori și de bulgari, pentru că acolo se folosește și bulgara și un text vechi bulgăresc, dacă nu cel mai vechi, pe care ei îl folosesc. Ăsta milita pentru grecizarea armenilor, pentru integrarea lor în cultura grecească. Spunea că s-a abandonat limba, s-a abandonat obiceiurile, nu mai știu ce, să pară așa ca niște basme. Și cu toate astea, deci cărțile nu se tipăreau în Balcani, se tipăreau la Veneția. O altă carte unde prima oară se militează pentru limba românească apare tocmai la Poznan, în Prusia Orientală, care acum e în actuala Polonie, și se tipărește la Viena, la Marchizii Buliu, niște mari editori din Viena, care erau armeni și care publică și primul ziar grecesc și primele ziare sârbești. Și publicau, de fapt, tot ce era de publicat, dar e interesant că publică și chestia asta, că era pe ideea romanică, pe ideea naționalistă armenească. Și cei care au militat pentru ideea romanică, ăsta este marele paradox, dar și marea tragedie, poate, a armenilor. Inclusiv Mihail Boiargi și-a publicat cartea unde și-a publicat cu tot în Occident prima gramatică de la 1913 pe baze curat științifice și cu litere latine, cu mult înainte de a se publica și litere latine. Ioan Chiaverea de exemplu, chiar folosește gramatica aia și vorbește despre ea. Avea și legătură cu diaspora armenească, pentru că mai era într-o familie aristocratică armenească din Anii locului, se trăgea. Deci au fost mai multe partide și, de fapt, la un moment dat, s-au împărțit între ideea elenică și ideea romanică. Asta a fost drama armenilor. Ce observ eu cu stupoare este faptul că nouă ne-a plăcut să vă prezentăm ca etnie mai mult pe latură manufacturieră, meșteșugărească, ciobănească și tot ce spune acum de cultură a fost alipit la greci. Deci automat tipografii, cărți, gramatici, istorii, Cavalioti, etc. Totul s-a identificat cu grecitatea, în timp ce pe voi v-am despodobit și v-am lăsat numai la nivel de cigări, de haiducime, de... Și apropo de ce cu tipul, cu Caragiale, nu vorbim de Caragiale, e un pretext acum, dar inclusiv Tache Papahagi, când face o paralelă între poezia daco-română, poezia lirică daco-română și poezia aromână, el, bine, face o greșeală, pentru că încearcă să judece realitatea asta estetică armenească, raportându-o la canonul daco-român și era total aiurea. Era aiurea pentru că el spune, vorbește de metaforă la români, vorbește de tot felul de lucruri pe care le cunoaștem foarte bine și despre îndoiile pe care le cunoaștem. Și când vorbește de armânt, spune că acolo găsește un neast împărat imperialist rațional, un laconism sufletesc, că găsești chiar un suflet geometric.
un spirit geometric și spune foarte multe idei care se leagă și cu un bar, dacă ajunge la poveste de Dubovci și așa mai departe. Adică un pragmatism care nu se lasă de Dar că lirismul, de fapt, se naște din sugestie. De fapt, toată poezia aia, dacă o citeai și o adânceai, mai ales în limba curată armenească, așa prin tot felul de traduceri, era un fel de pregustare până la urmă a poeziei moderne și nu întâmplător. Prima generație de poeți importanți a români, așa zis și clasici, cum îi numim noi acum convențional, mai mult erau neoromantici decât clasici, cu Costa Berimace, cu Înșitul, cu Zicoara aia, până la George Mornu și așa mai departe, dacă mergem până la al doilea război mondial, au avut, învățând la școlile românești din Balcani, au avut ca model poeții din spațiul românesc. Dar acum, în perioada asta, se întâmplă lucruri exact pe dos. Armânii acum, tinerii mai ales, se reîntorc la ceea ce e universal în cultura lor, la spiritul bizantin, la cultura greco-romană, la clasicitatea greco-romană, la tot ce ține de spiritul universal armenesc. E un paradox. Cu cât au înaintat în timp, până la urmă s-au întors și s-au întors după ce au asimilat și modernitatea și chiar postmodernitatea, cum se întâmplă la un mare poet armen din Albania, la Spiru. Ce vreau să spun este că e normal. Eu am studiat așa ce se întâmplă cu generațiile de imigranți. Pentru că am studiat lingvismul mai devreme, niște ani urmă. Și am văzut, de exemplu, în studiile despre imigranți din Statele Unite, se spune că la a treia generație, adică cu regularitate matematică, a treia generație se întoarce la rădăcini și redescoperă propria tortură. Prima generație se grăbește să se integreze, vor să fie mai americani decât americani, sau mai români decât români. A doua generație este indiferentă, se îndepărtează de părinți, îi privește că totdeauna imigranții sunt mai săraci, mai neinstruiți, vor să fie cetățeni ai unui stat, dar a treia generație care se relaxează ușor și care începe să aibă niște nostalgii, care asistă la conversații în casă, în care bunicii spun niște lucruri pe care nu le spun oficial sau nu le pot auzi din alte cercuri, a treia generație este curioasă. Și începe să caute, să sape și descopere ce este stereotip, ce e adevăr. Și are de exemplu cu armânii. Tot felul de stereotipuri există, cum e și cu tipul ăla pe care îl descriați la Caragiale. Să nu fac doar așa o mică paranteză și după aia o să spun ce vreau să spun. Să luăm și niște întrebări. Să luăm și întrebări. De exemplu, nu e un paradox că în Balcani, în sud-estul european, toți mari umoriști sunt armeni. La sârbi, cei mai mari umoriști sunt Iovan Steria Popovici, pe care l-ați citat în poezie când ați prezentat antologia balcanică, care, antologie balcanică, cuprinde toate literaturile, mai puțin una, aia armească, deși armenii, cum ziceam atât, dar erau și Mircea Mutu, să zicem, în cultura armenească, de exemplu, care s-a ocupat de balcanitate, de la mine s-a confundat balcanitatea cu balcanismul, din păcate. Cum face Gheorghe din Curcu, când se atacă la asta poezie de poezie, să ne pierdem. Dar toți mari umoriști, Iovan Steria Popovici, Branislav Nușici, care de fapt e Alcibiade Anușa din Vlacul Clisura, original din Grecia, Alevo Constantinov la Bulgar, toți sunt armâni, ca să nu mai vorbesc că între Branislav Nușici și Caragiale, sau între Sotirovici din cultura sărbească și Caragiale, aproape identitate din perspectiva și a mentalității și a tehnicii literare și a ceea ce descrie și așa mai departe. Hai să luăm întrebare. Nu este chiar o întrebare, este o semi, să zic așa, lămurire, pentru că și am trăit experiența asta Atos, să zic așa. Nu știu dacă ați fost prin Vatopedii, n-ați luat-o pe filiera patriarhiei românești. Nu, am fost luat de un grup de pictori, cei de la Prolog, cu Flondor, cu Paștina, și a fost la Acrodromul, la lacul, deci am stat și la... Mie mi s-a întâmplat același lucru la schitul românesc, să zic așa, cu mâinile la spate, la programul, cu mâinile la spate, dar este o chestie creștină, pentru că ți se reamintește că ești un om liber și că Iisus Hristos a luptat pentru libertatea ta și de asta să nu stai cu mâinile la spate. Da. Dar este o explicație care mi s-a oferit de niște călugări români acolo. Dacă ați gestul caractare a fost agresiv. Puteți să-mi spui, dar nu așa se acolo creștinii, dar ortodoxi, este pentru că ortodoxi au o delicatețe, adevărat ortodoxi.
Așa cum a spus un prieten de-al meu grec, de altfel, la Athos găsești călugări pentru toată lumea. Chiar am intrat în discuții despre armonism. Eram foarte curios și cu călugări greci și cu călugări români. Și fiecare își ducea politica lui. De asta chiar mi s-a întărit vorba că mai mult omul sfințește locul acolo. Și cei care se duc acolo, care se duc cu sufletul deschis, ei sfințesc locul acolo. Dar revenind la ce ați spus inițial, că suntem singurii care ne putem lupta cu evrei, să zic așa. Comparăm, lupta în sensul al ceea ce avem și ceea ce vrem. Nouă ne lipsește efectiv biserica. Biserica românească. Dacă, într-o mare măsură, venind aici în România, am mers pe varianta bisericii creștin-ortodoxe românești. Nu biserica pură românească, nu știu. Îmi cer scuze. Nu e nicio problemă. Aici e o chestie foarte adâncă. Deci foarte adâncă și ar trebui să vorbim, nu știu, o săptămână despre asta. Sunt diferențe. Mamele noastre, bunicile noastre, sunt că erau diferențe. Diferențele erau limite. Spre exemplu, erau sfinți care aici nu existau. Cum era Achilea, spre exemplu, au confundat Achilea cu Ilie, când Ilie era și așa mai departe. Și era un sfânt din Tesalia locale. Eu simt că voi aveți, facând o vorbă mare, o viziune eroică asupra istoriei, ceea ce la noi, la Locfarac, suntem un neam al deriziunii absolute și al nastastinismului. Dar asta din prisma faptului... Ne-am adus aminte de antologia și un punct bun, știi? De la care putem să vorbim. Dumneavoastră ați prezentat antologia scoasă de revista Ante din Grecia, la inițiativa nu știu, mai de mult. Și bine, inițiativa este excelentă. Mitul meu Ion, să nu știu. Da, mă. Nu era cu mitul meu Ion. N-are nicio legătură. Nicio legătură. Nici măcar nu a fost pe piață. Nu știu de unde am Victor Ivanovici. Pentru că, bine, partea românească era făcută de Gheorghe Crăciun și din punctul meu de vedere nu aveau ce să caute acolo. Ilarie Boronca și încă câțiva. Modul în care a prezentat, nu mai intrăm acum în multe din astea, dar e foarte interesant pentru istoria românească dacă privim antologia aia. Spre exemplu, avem poezie românească, albaneză, macedoslavă, grecească și așa mai departe, toată poezia balcanică. În mod paradoxal, românii nu apar acolo deloc, deși au literatură, au poezi geniali. De ce nu apare? Cum vă explicați? Foarte simplu, pentru că ceea ce s-a întâmplat la nivel politic, raportat la așa zisul conflict dintre greci și români, s-a întâmplat și la nivel cultural. Adică grecii spun, armenii sunt grinsi cei mai mulți dintre ei, cei mai mulți dintre greci vorbesc. Acum mai spun că e ridicol să spun că vorbesc cu un dialect grecesc, dar spun alte chestii ridicole. Cea mai bună dovadă a continuității grecești în Macedonia este limba latină pe care vorbesc armenii și prezența armenilor. În România, limba armenească este un dialect sau un grai românesc și ea le-a aruncat un derizoriu. Și din punctul ăsta de vedere se înțeleg perfect. Și paradoxul constă că dacă citim antologia, noi ca să știm, vom constata că la România plin de poeți care au origine armenești. Dacă vorbim de Balcani, ne speriem. Vedem că poetul național albanez este Naim Prașevi, care a învățat la Iagna de alte nebunii pentru armâni, într-un colegiu armânesc de limbă grecească. A scris în grecește prima oară, a scris în persană, după aceea a favorit limba literară albaneză. Pe lângă Naim Prașevi au foarte mulți poeți de talie foarte mare, până la patru Sarati, care au luat premiul la Struga, cum avea putea să la un moment dat. Dacă ne uităm la Sârb, vedem că părintele poeziei sârbești, așa cum îl descriu chiar Sârbi și cum îl descria criticul literar, e Iovan Speria Popovici, i-a citat o poezie cu aplăcută aia, care era puțin cioraniană. Da? Absurd, așa. Și așa... Da. Și așa se întâmplă în cadrul fiecărui culturi. Mai vorbesc la greci, că premiul Nobel a luat Gheorghe Seferi, care era un coporan. Mai vorbesc că Odiseea Selitis e un pseudonim pentru Panagiota Alcudele și mama lui se chema Maria Brava, cum știam chiar mama mea. Deci să spui de Barana că erau greci, eu au utilizat total, nu se există așa ceva. Și ei erau prezenți peste tot, dar nu se amintea, bineînțeles, nicăieri, da? Cum fac evrei, spre exemplu, Kafka este scriitor de limbă germană, dar de origine evrească, și așa mai departe.
Dar de aici putem trage o concluzie. Că armenii au scris în toate limbile balcanice și nu numai în limbile balcanice, că putem să exemplificăm. Și ea a spus la un moment dat undeva, Mariana Vara, dom'le, în ce paradigmă ne înscriem noi armenii? A spus că există mai multe paradigme. O limbă, o literatură, o limbă, mai multe literaturi, mai multe limbi, o literatură. Și paradoxul pentru noi e că noi ne-am înscris mai degrabă la mai multe limbi, o literatură, și când ne aplicăm asupra tuturor poeților ăstora mari sau scriitori sau filozofi din sud-estul european, care știm foarte bine că sunt armeni și de notoritate, că sunt armeni chiar în cultura lor. Noi Costa Cristali la Grecie de notoritate că este armen. Dar în același timp, în mod paradoxal, se spune că la Costa Cristali se regăsește adevărata Elade, cel mai mare lirie din secolul XIX. În secolul XIX, bine, grecii aveau doi poeți care inițial scriau în italiană, care erau greci, Andrea Carpos, doi poeți mari, și Dionisos Solomos. Scriau în italiană pentru că erau din Zakynthos și scriau în italiană pentru că Zakynthos a fost sub dominație italiană. Și un mare istoric armen, care a ajuns și prim-ministru după Revoluția Grecească, este Ion Tricupi, Tricupa în armește, Tricupi se îngrețește, aproape că îl ceartă, dar îl ceartă agresiv pe Solomos și îi spune, voi scrie în grecește, nu mai scrie în limba italiană. În afară de ăștia, Valaoritis, Zalo Costa și toți ceilalți mari poeți și scriitori, nu mai vorbesc de perioada și mai veche, la 1600 ceva, toți erau armeni. Primul care scrie dicționare pe bază enciclopedice, primul dicționar pe bază enciclopedice la greci, e Gerasimos Vlahos, care apare în insula Creta și ajunge metropolitul ortodox din Veneția și dacă mergeți acolo la Ponte de Greci și la Biserica San Giorgio, care este ortodoxă, unde bineînțeles că erau moscopoleni, dar nu mai greci există, o să-l găsiți. Primele dicționare cașnițice moderne descriu tot armenii, Antimos Gazis și Gheorghios Gazis și așa mai departe. Asta e un paradox. Paradoxul constă în faptul că ei nu s-au aculturat când au scris în limbile astea străine. Ei s-au dus acolo cu identitatea lor puternică. Eu am numit o identitate vlavocrată, armenocrată, iar în mod paradoxal, identitatea slavă, care are și un nume care este Xinitia, un lucru foarte interesant de cultura noastră, o categorie ontologică fundamentală. Xinitia asta înseamnă înstrăinare, dacă e să o privim literal la un spațiu geografic propriu-zis, dar și la o geografie spirituală, înseamnă și aventură gnoseologică și apocaliptică, că știm o întreagă poveste cu Xinitia asta. Deci în limba armenească s-a trăit mai degrabă Xinitia asta. Și de fapt, problema este cum ne întoarcem noi acasă. Acum asta e marea întrebare a culturii armenești contemporane. Eu, cel puțin, am spus că ne putem întoarce prin limbă, pentru că este patria noastră ecumenică până la urmă și, de fapt, refacem drumul și aducem în armonie acum tot ce aparent am pierdut pe drum și ce s-a înstrăinat, culmea, de multe ori, în culturile în care au creat. Eu v-am povestit odată discuția mea cu Spiru Fustian, un mare poet crește la Tirana acum, dar trăiește și în Grecia, l-a tradus pe Cavachis